Salut și bun găsit la o nouă ediție Formula Lifestyle! Un proverb chinezesc spune: învățatul este asemeni navigării în amonte. Dacă nu avansezi, ești tras înapoi. Omul cât trăiește aspiră să acumuleze noi cunoștințe și informații. Astfel am revenit la Institutul de Formare Continuă, instituția care îți pune la dispoziție cunoștințele necesare pentru o pregătire profesională temeinică. Institutul de Formare Continuă îți pune la dispoziție o pregătire profesională temeinică prin diverse programe educaționale. Formare continuă la institutul nostru are loc printr-o metodă așa mixtă. Îi oferim destul de multe materiale participanților. Cursurile pe care noi le oferim cursanților noștri, ele sunt inspirate din cele mai noi viziuni și abordări în domeniul pedagogiei, în domeniul psihologiei, psihopedagogiei, metode moderne de predare. De exemplu, noi abordăm mult epuizarea profesională, este o temă destul de actuală acum și nu numai în Moldova, dar chiar și peste hotare, dat fiind faptul că profesorii activează timp îndelungat în acest domeniu și au necesitate de o viziune, o abordare și o înțelegere cum să se isprăvească cu aceste stări. Copiii de astăzi, ei sunt niște copii mai deosebiți și acești copii deosebiți trebuie să-i atragi mai, prin metode mai speciale. De aceea și noi instruim profesorii ca să fie cu elevii la același nivel, să cunoască și ei tehnologiile acestea informaționale, să fie interesanți, să fie competitivi, ca școala să fie pentru ei o atracție și o plăcere. Institutul dispune de 3 camere virtuale, astfel prezența studenților la cursuri poate constitui mai mult de 100 de persoane în regim online. Procesul de predare se efectuează în 2 limbi, română și rusă. Sunt destul de multe lucruri noi interesante care o parte doar le folosim, sunt alte lucruri care noi le vom folosi pentru viitor. Am venit să iau și eu noul, să vedem ce putem merge în școală, ce putem schimba, ce putem bucura elevul și face predarea eficientă. Asta ar fi ceva potriva gusturilor societății, mai degrabă spus, să nu fim și noi urma roții civilizației. Într-o altă sală de curs, un grup de absolvenți și-au prezentat lucrările în cadrul educației tehnologice și a managementului educațional, fiind evaluați de către Comisia de Examinare. Este o provocare pentru multă lume, pentru multe cadre didactice în contextul declinului demografic din țară, de a se recalifica, de a obține o a doua specializare și a treia chiar unii. Mai mult ca atât, am observat că marea majoritate lucrează cu mult elan, cu multă dăruire, cu multă dragoste. Am descoperit din acest institut și zic ca să vin să mai fac o altă specializare. Mi-a plăcut programa după care se lucrează, pentru că este puțin diferită față de cea din România, iar ceea ce pot să ți-am împrumutat de aici, pot să pun în practică la noi în țară. Vreau să menționez că s-a evocat aici că reînvii tradițiile noastre moldovnești, atât în societate și mai ales în mediul educațional. Sunt profesor de informatică, încerc să dezvolt creativitatea și să fac acea tangență interdisciplinară, fiindcă și informatica tot are acel element, fiindcă le dau la elevi însărcinarea de a crea o imagine grafică luând acele elemente din portul tradițiile populare și nu este atât de simplu. Este foarte complicat de evaluat pentru că sunt practic diferite module, dar încercăm, pentru că sunt pentru fiecare modul criterii de apreciere și o să reieșim de acum din cerințele pentru fiecare modul în parte. Sperăm că oamenii care sunt aici se vor întoarce în școală și vor continua lucrul la un nivel destul de înalt. Institutul de Formare Continuă are menirea de a vă pune la dispoziție cunoștințele și abilitățile necesare pentru o carieră de succes. Prin programe educaționale în diverse domenii, tehnologii informaționale, limbi străine, economie, pedagogie și psihologie. De asemenea, vă așteptăm la cursurile de formare continuă, 20 și 10 credite profesionale.
Oferta noastră se adresează celor care au absolvit deja o facultate și doresc să obțină a doua specialitate, de logoped, psiholog, informatician, contabil, profesor sau translator de limba engleză, etc. Celor care vor să activeze în domeniul educației, studiind modulul psihopedagogic, sau celor care vor să obțină o recalificare în domeniul geografie, istorie, informatică, educație civică, educație tehnologică, pedagogie preșcolară, învățământ primar. Anii petrecuți la IFC își va pune amprentă pe personalitatea dumneavoastră și vă da posibilitatea să obțineți o profesie mult râvnită. Învățarea trebuie să fie continuă, pe tot parcursul vieții. De ce, indiferent de vârstă, vă așteptăm cu drag! Talentul și dorința de a persevera sunt importante în toate profesiile. Nimic nu este greu când faci ceea ce îți place. Această părere o împărtășește și interpreta Adriana Ochișanu. Adriana, mă bucur să te văd. Arăți ca întotdeauna spectaculos. Toate prezențele tale publice sunt impecabile. Mulțumesc, draga mea, același lucru pot să zic. Mersi, uite, anul acesta e unul mai important pentru tine, ai un absolvent, acasă Cristia a absolvit liceul, ce emoții ai trăit și cu ce planuri mergeți în anul următor? Într-un interviu anterior, apropo, citeam că Cristia își dorea să-și urmeze mai departe studiile în Anglia. Așa este, desigur. Am fost și eu și fostul meu soț la ultimul sunet și aveam și tristețe și bucurie. Tristețe pentru că s-au scurs 12 ani ca o clipă și în anii ăștia 12 ani au rămas amintirile, doar a crescut Cristi, deja este un bărbat în toată firea. Și bucuria este că deja a pășit într-o nouă etapă a vieții. Deja piața unui matur a îmbrățișat deja această viață, pentru că Cristi merge foarte des cu orchestra Lăutarii, cântă în orchestră, își face singur banii și deja eu ca mamă aveam undeva frică cum el se va descurca, dar slavă Domnului, mă uit că fiul meu este deja om matur și este gata să înceapă această etapă a vieții. Și, desigur, acum încercăm primul an aici, în Chișinău, la conservator și de alt an, cred că deja alegerea îi aparține lui Cristi. Ori în Anglia, ori în Austria, o să vedem. Ai putea să te desparți atât de ușor, da? Pentru că, oricum, depărtarea, oricum și o să-mi vin foarte greu, foarte greu o să-mi vină să mă despart de băiatul meu. Pentru că, ca mamă, îți dai seama că ești și tu mamă de băiat și știi ce înseamnă să respiri cu copilul, să știi tot ce se întâmplă în viața lui și, oricum, depărtarea lasă niște amprente foarte adânci în sufletul unei mame. Dorul de copil este foarte mare atunci când nu-l ai aproape și chestia asta mă macină, să știi. Anglia, Londra, oamenii sunt specifici, iată cultură, sunt mai reci, trebuie să te încadrezi în această societate și să fii exact ca și ei. Și este foarte greu pentru că un coleg de-al lui își face studiile la acest conservator din Londra. Sunt foarte exigenți profesorii, învață într-o instituție de tip închis, au posibilitatea o dată în săptămână să iasă numai pentru câteva ore, este foarte strict. Dacă ați urmărit și ați văzut filmele astea engleze, școlile, cum se fac la ei, sunt foarte, foarte severi, dar sunt rezultate foarte bune și Cristi își dorește foarte mult să-și facă studiile în Anglia, dar vedem până la urmă ce o să iasă. Este de fapt până la urmă noi credem că decizia îi aparține și Cristi este cel care își va lua o decizie în viața lui. Și își va croi viitorul. Exact, cu siguranță, exact. Copiilor nu trebuie să le tăiem aripile. Deși trebuie să le dăm speranță și să încurajăm și să le fim aproape. Da, e o mare bucurie atunci când copiii pășesc pe urmele părinților, probabil, dar sunt sigură că și fetița îți va păși pe urme. Tu, da, începând de acum, îi altruiește această dragoste față de tradițiile populare, față
față de cântecele folclorice? Foarte mult îi place muzica populară. Când aude un cântec care îi place, să vezi cum dansează și de mânuți, de... Și mai nou a început să fredoneze melodiile care le-a îndrăgit. Și la noi muzica se ascultă non-stop în casă. Ne-am trezit, punem un canal pentru copii de muzică autohton și de dimineață până seara ascultăm muzică și e o chestie care foarte mult dezvoltă auzul muzical unui copilaș, pentru că observ deja rezultate, perfect intonează notele și are un glas așa puternic când plânge. Eu sunt sigură că o să-mi calce pe urme, pentru că nu are încotro. Știi, din copilărie, fetele, practic toate, își doresc să devină artiste. Exact, a fost așa. Pentru că eu îmi doream foarte mult să devin artistă. Pe atunci aveam doar trei canale, RTR, Moldova 1 și TVR, prindeam așa de-abia. Și mă uitam la toate vedetele astea de Rusia și de la noi și ieșeam în grădina casei și îmi luam și eu și muștulete de la porumb și îmi închipuiam că este microfon și cântam și urlam. Toți vecinii de prin împrejurime știau că eu cânt. Și asta a fost dorința mea și uite că mi s-a îndeplinit, am devenit un artist și mă bucur foarte mult. Dar până la urmă, ați dori e una, dar necesită foarte multă muncă. Spunea cineva un procent de talent și 99 de muncă. Și e foarte important ca părinții să susțină copiii atunci când văd că într-adevăr au un talent. Pentru că eu, de exemplu, mi-am dorit, dar nu am fost susținută. De tu, probabil, ai făcut o școală. Am avut norocul. Mama a fost cea care m-a susținut, a fost alături de mine atunci când participam la diferite festivaluri, concursuri care se organizau pe atunci. Spre regret. Trăim niște timpuri a tehnologiei, era asta tehnologiilor și nu se pune accent, cum se punea odată, pe festivaluri pentru copii, concursuri, diferite activități. Eu am avut norocul să prind acea perioadă și tradițiile, și tradițiile și am participat la diverse concursuri și a fost mama alături de mine care m-a susținut și am avut noroc de mama care m-a împins. Dar știu că mama e profesoară. Mama mea este profesoară și mi-a fost și prima mea învățătoare. Dar sunt foarte multe talente și spre regret mulți părinți nu vor sau nu își dau interesul ca să susțină aceste tinere talente care merită. Și avem foarte mulți copii talentați. Și asta este, știi, acum mă uitam pe o rețea de socializare la un filmuleț, părintele este, un părinte este de fapt gata să dea un gadget copilului, să se dezbaire într-un fel de atenție pe care trebuie să i-o ofere și are altceva de făcut. Uite, trăim niște timpuri foarte triste, din păcate. Da, toți suntem într-o alertă și uneori suntem prinși în multe activități și poate într-adevăr nu reușim să ne acordăm timpul. Spre fericire mă strădui cât e posibil copilului meu să-i ofer cât mai mult timp. Cât mai mult timp să ne jucăm, să cântăm, să ne plimbăm afară, să găsim, eu găsesc diferite ocupații, jocuri, pentru că... Activități, shooting-uri, apropo, exact. Am văzut-o pe Mihaela într-un shooting alături de tine, îmbrăcată în port popular. Și chiar m-a impresionat foarte mult acel batic care a fost cireașa de pe tortă, a ținută ei. Este un costum din Maramureș, mai exact din zona Oaș. Mi-a dorit cineva acest costumaș și l-am îmbrăcat și să știi că am costume din toate zonele. În 2015 aveai, erau 10 la număr, acum câte ai adunat? Sunt vreo 40 de costume. Le achiziționez de fiecare dată când am posibilitatea și sunt împătimită și îmi place foarte mult să le colecționez. Fiecare ei are o istorie și câtă muncă se depune atunci când se coase acea ie. Iile se consideră ca o zestre, sunt niște perle pentru femei, pentru că sunt foarte rezistente în timp și într-adevăr le poți pe parcursul anilor păstra pentru fetița ta. Exact, eu am o ie care are peste 80 de ani.
Extraordinar. Da, și o pot care are aproape 100 de ani, este foarte, foarte veche. Și mă bucur foarte mult că și la noi autoritățile au luat în considerație și se sărbătorește ziua ei și mă bucur că deja doamnele, domnișoarele își achiziționează aceste frumoase ei. Special înainte de data de 21 iunie, așa, pentru că la 21 iunie e sărbătorită această. Și cu câtă mândrie sunt purtate aceste ei și de fapt ne reprezintă ca națiune. Știi ce mă miră? Că și bărbații au început să poartă ei. Ai niște criterii după care îți alegi aceste ei? Îmi plac ei-le personalizate, cu broderii deosebite, cu un design deosebit. Îmi plac ei-le care sunt foarte bine păstrate, dar au totuși un aer din ăsta vechi, vintage, știi, care îți dă totuși o trăire și... Așa, trecând cu vederea în trecutul acestei ei, când o îmbraci, așa te simți oarecum, știi? Da, așa foarte mândră. Se zice că se transmite energia prin hainele vechi, dacă cineva a purtat o haină, deci după nu care cred în așa ceva. Nu cred, cineva tot mi-a mai zis. De ce îți vinzi hainele? Am vândut la un târg de caritate niște haine în stare aproape nouă, dar le-am vândut ca să colectăm și să ajutăm oameni care au nevoie. Și chiar tu ești persoană publică și nu-ți permiți de fi la orice eveniment să apari? N-am făcut absolut din asta o afacere să mă îmbogățesc, am vrut doar să ajut și mă bucur de fiecare dată atunci când cineva mă invită să particip la astfel de evenimente și cineva mi-a zis, de ce îți vinzi hainele, doar oricum este energia ta sau de ce îți cumperi ei la a doua mână, că poți să-ți faci una nouă. Nu cred în așa ceva. Oricum, fiecare om își are energia lui până la urmă și o speli, o îmbraci și o consider spălând, ea se spală și energia, da. Partea bună este că, uite, cu ei, moda nu este trecătoare. Păi de-aia le iubesc. Pentru că întotdeauna vrem să ajung aici. Purtând o ei, ești la modă și vei fi mereu la modă, pentru că este tezaurul nostru și tradiția pe care o ducem cu mândrie, fiecare care poartă ea. Indiferent că ești fată, băiat, ea este ceva care trebuie purtată cu mândrie. Da, se zice că este codul genetic al moldovenilor. E comercializat în peste 40 de țări. Turneile pe care le-ai avut în Canada și alte țări, peste Prut. Cum ți-a apărut tradițiile? Și cum primesc muzica populară? La România și la moldoveni de acolo am avut 4 spectacole. Ce să-ți spun? N-am avut ocazia să mă încadrez în această societate de acolo, pentru că eu am fost și în partea engleză și în partea franceză. Oricum, e ceva altceva, e, nu știu, o altă cultură, oamenii sunt mai specifici, noi suntem foarte calzi, suntem pozitivi. Niciodată n-o să vezi cum se fac la noi găștele astea atunci când se petrece, când se face o nuntă, când sărbătorim o zi de naștere, când toți ne adunăm la o masă sau chestia asta de a ajuta. Nu există așa ceva. Îmi spuneai în discuția noastră că ție îți place să gătești. Da. Din bucatele tradiționale, care sunt bucatele pe care le gătești cel mai des în familia ta? Cel mai des gătesc zeama. Zeama de găină de casă, dar să fii găină adevărată de casă, fugărită, cum zic eu. Și de prepeliță îmi place zeama, borșul nostru cu varză și cu costițe. Eu foarte mult ador bucătăria noastră, o ador. Ciorba rădăuțeanu, prepar, recitura, sarmalele, tot ce este tradițional, ce am învățat de la mama mea, aia fac și îmi place. Mai cochetesc cu alte rețete din alte bucătării, cum ar fi cea italiană, franceză, mai fac câteodată niște spaghete sau ratatouille, ăsta care este tradițional din bucătăria franceză.
ce să vă zic, dar totuși mai aproape de sufletul meu este bucătăria noastră națională, pentru că atunci când mă duc undeva peste hotare, mi este dor de o zeamă de-a noastră să mănânc o zeamă. Privitor la tradițiile moldovenești, pentru că când s-au apărut multe nunți, care sunt tradițiile care ești mândră că s-au păstrat până astăzi? Dezlegat-o, miresi, îmi place foarte mult această tradiție și mai văd și alte nunți din astea mai moderne, unde mireasa categoric nu vrea să se producă acest obicei, eveniment, da? Și obicei, pentru că, nu știu, consideră că ar fi depășit, că nu știu ce. Dar eu atât de mândră sunt atunci când aceste tradiții se păstrează și totuși este o tradiție care a trăit și bunica mea, și mama mea, și eu, și mi-aș dori și fata mea, și națiunea noastră să nu-și piardă din aceste valori. Îți mai aduce aminte când a fost pentru prima oară, când s-ai câștigat primii bănuți la o nuntă sau la un anumit eveniment? Prima dată am câștigat venind aici în Chișinău, când mi-am făcut studiile la Ștefaneaga, cântam pe la nunți, da. Ajutam și părinții, mă întrețineam. Dar cel mai frumos lucru pe care mi s-a întâmplat fiind copil, atunci când am imprimat prima mea melodie la vârsta de 4 ani la Chișinău, la radioul nostru național, și până în prezent se păstrează acest cântec și îl mai pun așa, da, înregistrarea, îl mai pun așa la emisiunile astea pentru copii. Ce să vă spun? Am amintiri frumoase și sunt minunate. Am fost la Artec, am fost premiată cu această foaie de odihnă la Artec. Am văzut mulți copii din fosta Uniunea URSS. Am stat cu copii din Uzbekistan, din Tajikistan, din Moscova. Păi, o sumedenie de națiuni. Da. Foarte frumoasă. Ai început să culegi laurii încă de mic copil. Din copil. Munceam foarte mult, dar să știi că tot ce am realizat până acum, cred că îi se datorează mamei mele, pentru că ea a fost cea care m-a susținut și m-a încurajat. Doresc ca toate visele de viitor legate de copii și carieră să se împlinească. Doamne ajută, același lucru. Vă doresc și vouă, dragii mei telespectatori, și ție, păstrați familia, păstrați tot ce e mai scump, asta sunt copiii noștri, iubiți-i, oferiți-le căldură, atenție, încurajați-i atunci când au nevoie cel mai mult să le fiți aproape. Dorește-ți succesul și nu perfecțiunea. Nu renunța niciodată la studii, pentru că atunci îți vei pierde abilitatea de a învăța lucruri noi și de a înainta în viață. Toate bune! Îți dau întâlnire la o nouă ediție Formula Lifestyle! Partener beauty a emisiunii Salon L. Gazda emisiunii, restaurantul Jirafe.